Salutare! Salutare, sunt Bit de pe 2gb.ro și azi vă prezint platforma SteamOS, platformă dezvoltată de către cei de la Valve în jurul platformei Steam. Da, deci acest sistem de operare este dezvoltat în jurul aplicației care rulează și pe sistemul de operare Windows, în scopul de a optimiza gameplay-ul jocurilor oferite de ei. Nu în ultimul rând, trebuie să spunem faptul că acest sistem de operare este dezvoltat pe bază Linux. Deci, practic, acesta va consuma mult mai puține resurse decât Windows-ul. Deci vom avea mai mult RAM pe care să-l utilizăm în gameplay. Ok. Cam așa arată interfața interactivă, să spunem așa, a acestui sistem de operare, care ne oferă mai multe posibilități, dar trebuie să specificăm un lucru. Sistemul de operare are două zone, să le spunem așa. O zonă, cea de Linux, care arată aproape la fel ca și Linuxul Debian 7.2, și această parte pe care o prezentăm acum, această interfață interactivă, în care avem toate opțiunile și absolut tot ce oferă Steam, prezentate într-un mod, zic eu, interesant și plăcut. Interfața se deschide exact așa cum vedem aici, partea de magazin, de unde putem să ne cumpărăm efectiv jocurile care sunt disponibile în store. Da? Partea de colecție, unde sunt jocurile pe care le avem noi achiziționate, da? Și partea de comunitate, unde sunt afișați prietenii online, comunitățile sau, mă rog, grupurile din care facem parte, evenimentele care urmează să aibă loc și așa mai departe. Ok. Totodată putem să accesăm și browserul oferit de această, să o numim, platformă interactivă. Am deschis aici Facebook ca să vedeți că arată destul de ok. Chiar mă atrage. Avem butonul de setări, care oferă mai multe posibilități pentru gamerii înrăiți, să le spunem așa. În cazul în care avem un controller conectat la calculator, de aici îl vom putea configura, rezoluție, partea de audio, partea de voce, transferurile de, știu eu, rancuri, arme pentru diverse jocuri, sistemul, informații despre propriul calculator, contul personal, prietenii, în joc, momente din joc, screenshot-uri și așa mai departe, limba, interfață, și modul familial în cazul în care dorim să administrăm un cont pe mai multe grupe. Ok. În partea stângă avem avatarul, noutățile disponibile, sau, mă rog, noutățile care sunt anunțate pe site-ul Steam și mesajele. Ok, de unde putem obține acest sistem de operare? Este gratuit, deoarece are la bază Linux, Linuxul fiind un sistem de operare gratuit. Pentru a-l descărca vom scrie pe Google SteamOS Download și vom accesa primul rezultat, da? Cel care are ca și link Steam Powered, da?
vom accepta termenii și condițiile și îl vom putea descărca. Cum se instalează acesta? La fel, sau mă rog, se instalează relativ simplu. Ca și orice alt sistem de operare, avem nevoie de un CD sau un stick pe care să punem sistemul de operare și să facem acel device bootabil. Repornim calculatorul, setăm ca primary boot stick-ul sau CD-ROM-ul. Acesta va boota și instalarea decurge relativ simplu, deci nu necesită cunoștințe avansate. Efectiv, cam la fel ca o instalare de Windows 7, dar avem nevoie de puțin mai multă atenție. Bun. Un lucru important este și faptul că cei de la Steam au dezvoltat acest sistem de operare nu ca să fie utilizat pe desktop-uri sau laptopuri, ci mai degrabă pe Steambox-uri. Steambox-ul reprezintă tot un calculator, doar că un calculator de foarte mici dimensiuni, undeva la dimensiunile unui PS3, PS4. Steambox, care îl putem face noi acasă, practic el nu se găsește în comerț și chiar dacă dimensiunile lui sunt foarte reduse, în funcție, bineînțeles, și de componentele pe care noi le introducem în acest Steambox, vom obține niște rezultate ale gameplay-ului și calități video net superioare unui gameplay pe un desktop. Și cam atât despre acest sistem de operare și această interfață interactivă oferită de cei de la Valve. Într-un video care urmează să fie pregătit, vă voi prezenta ce reprezintă un Steambox, cu ce se mănâncă și cum se configurează și se obține el. Eu am fost Bit de pe 2gb.ro și vă mulțumesc foarte mult pentru atenție.